Pirobomb 2. Eu sparg creierii. FS3. Încă un FS3. Nu văd unde e. Da, așa, stai așa. Așa. Stai, nu, stai. Pune tu lumine că nu văd. Încă un FS3. 2022. Stai că... Probleme tehnice. Mai multe probleme. Asta a fost fail. Wolf 1. Nume de fail. Încheie șlac 3. Mă iubești. Scriu 5 sperăm să țipe. Țipa nu dacă e ceva. Nu am mai țipat, dar a făcut fain. Un Thunder X la mișto. Nu e numai ăla asta. S-o duc și în pulă. Da? Hai că am eu una mare aici. Ultima. Dacă ai... Nu, aia la urmă. Mai avem. A, să mi-ai dat cea mai mare? Da. Încheie șlac 3 roșu. Ăsta are flamă roșie. Dacă face ca celălalt, mai bine nu-l dai. M-a lăsat bricheta. Și pe mine. Dă cu tu bricheta ta. Tura 2. Să nu mi-o strici. Să nu ia mea. Bă, e aburi. Vampire cu aburi. Poate Da. Asta de tare sau nu prea? Asta face flash. Bă, dar nu da foc Poate, acolo. da. La fitilă. E vina mea că nu arde. Ia. Mamă. Unde fâl? Încă un Wolf 1. Dacă ar și merge bricheta... Da, dă bricheta ta. Dă ta. Iau. Bine că asta merge bine. Asta ce-i? Wolf 1. Ah. Piro Sper că s-aude bine. Bă, s-au și în tine. Banana. Banana puli. FS3? Da. S-a stins. Aba nu.
fie.